ajuns am la custom tuning și după cum vă povesteam, pentru că am avut problema cu copilașii din fața casei, v-am spus eu, care se jucau cu pietre. Eu pe vremea mea jucam badminton, mă, era un fluturaș din ăla, cu ăla mai loveam mașina. Anyways, Ionuțule, suntem la custom tuning și Cosmin mi-a arătat cât de șmecher este protecția, că uitați-vă, vă rog frumos, cum s-a strâmbat capota, dar vopseaua n-a fost ciupită. Ce înseamnă asta, Ionuțule? Piatra n-a reușit să perforeze cel 401 micron, cel cu ghilimele, să nu credeți că n-am înțeles. Bun, am doit tabla pentru că până la urmă folia de protecție n-are cum să oprească tabla din a se îndoi, dar, Ionuțule, n-a ciupit vopseaua și uitați-vă cât de ușor se dă jos această folie de protecție, Ionuțule, nici nu trag. Deci fiți atenți ca să înțelegeți că nu trag. Uite cum o iau, cu degetele mici, da? Și uite cum se ia, da? Taca-paca, Ionuțule, uitați-vă cât de frumos arată vopseaua pe dedesubt. Mai mult de atât, ca să înțelegeți că nu-i vrăjeală, uitați-vă cât de groasă e, fraților. Deci uitați-vă cât de groasă este. Eu uite, mă, că sunt mai multe straturi, dracu-i, ca șarpele asta, mă. Mai multe straturi. Ai baza și după aia trei straturi de la. Hâți cu bună dimineața, hâți cu cel mai nebun reveal și cel mai așteptat reveal din viața mea, Ionuțule. Suntem alături de Cosmin de la Custom Tuning, care s-a chinuit alături de noi, alături de Marius Design House, alături de toată nebunia, să avem un CLE așa cum am visat toată copilăria mea, Ionuțule. Și când vă spun asta, nu este o glumă, pentru că este cea mai mare transformare pe care eu am făcut-o la o mașină până acum. Vă spuneam în vlogurile de zilele trecute, Ionuțule, că este un reveal pe care îl facem numai și numai pentru voi. De ce? Pentru că transformarea a fost atât de complicată, de alambicată și de întortocheată, Ionuțule, încât a fost nevoie de prezența mea de nenumărate ori la garaj. Am văzut-o cum arată, a trebuit să luăm decizii împreună, ne-am calculat, dar asta nu înseamnă că pe viitor tovarășul Custom Tuning nu ne pregătește o super surpriză. M-a anunțat de pe acum, în câteva luni am să-ți iau mașina și habar nu o să ai ce o să fac cu ea, Ionuțule. Mi se face deja pielea de găină, pentru că vreau și eu un reveal al mașinii la care să nu știu nici măcar ce mi se pregătește. Dar până acolo, Ionuțule, avem în față o transformare. O transformare de nu sunteți pregătiți, Ionuțule. I-am pus prelata asta pe ea numai ca să vă facem surpriză vouă, Ionuțule. Este aici cea mai tare bestie care are deocamdată în felul următor: lipul față și eleronul sau spoilerul de la lunetă, Ionuțule. O să vedeți și celelalte piese de îndată ce sunt gata, pentru că procesul este al naibii de anevoios, Ionuțule, dar nu mai puteam aștepta. S-a împlinit aproape o lună jumătate de când mașina este în transformare. Evident, vorbim și de interiorul de la Viva Zi și de alte lucruri. Așa că astăzi vă pregătim reveal-ul de 95% gata, Ionuțule. Nu sunteți pregătiți. Ne-ați văzut pe străzi. Ne-ați filmat. V-am rugat să nu postați. A fost o nebunie totală, Ionuțule. 3! Bă, ce faci, mă? Vrei și tu să o vezi? 3, 2, 1! Yeah, right around by myself. Be fine by myself. I don't need no one help. I don't need no one else. Build it by myself. Bourbon from top shelf. Yeah, I don't need no one. I don't need no one. Ride around by myself, be fine by myself. I don't need no one help, I don't need no one else. Build it by myself, bourbon from top shelf. Yeah, I don't even know no one. Yeah, I ain't got no label or a manager. Gotta keep my percentages, gotta keep all my benefits. I don't take no orders, only take orders if it's orders. Never no breach, never no siege. I see I'm putting up borders. Bitch, if we talking about funds, then I guess I'm a hoarder. Now stakes been high, took a look at my steak. My steak been looking like porterhouse. Brand new LLC, new EIN, had to open up more accounts. Guess I'm back in my bag, my bag, my bag been looking like more amounts. Thiefo got me like, yeah. Right around by myself, be fine by myself. I don't need no one help, I don't need no one else. Build it by myself, bourbon from top shelf. Yeah, I don't need no one, I don't need no one. Right around by myself, be fine by myself. I don't need no one help, I don't need no one else. Build it by myself, bourbon from top shelf. Yeah, I don't even know no. Yeah, foreign. Yeah, you see my web, you know it's foreign. I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign. I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got that foreign. You so boring.
I've been working, that is foreign, I'm so foreign. Yeah, you know my web, you know it's foreign, I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign, I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got it foreign, you so boring. I've been working, that is foreign, I've been working to the morning, yeah. Yeah, they been sleeping, now I swear they storming, yeah. Yeah, and I swear I'm cooking like I'm forming. And my foreman jumping like it's Jordan, I'm on my way. Checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect. And I heard you know so-and-so, you not a threat. Cause I really know so-and-so, they like my family. So they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutted, my flow been like butter. My check in the bank, they see the number. All of my haters feel one of two ways. Really upset or they show some respect. I can't even think about it. I've been up, so read about it. No beat around it, straight to it, no ring around it. You coming for me, we'll see about it. We'll never see it when I kick my feet up. 100 meters where I run the fee up. And go ka-ching and I'm on a pia. I had to re-up on a reel so you stay the feeder. And put it back into the bin cause I don't really need it. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. Put all their egos in check. You're not entitled to anything else. I got 10 years of this under my belt. Your art is an art, they don't feel it. And nobody hears it, and this shit just stay on the shelf. Your ego done got in the way. It gotta die today. It gotta go. You should be happy I lighten the load. The weight of your arrogance, heavy as stone. I make an appearance, they already know. That chip on your shoulder gon' crumble and fold, yeah. It's not a secret that you have been fearing the shit that I'm on. So you back to the brag and the boast. But I'm in a class of my own. Îți, Jonuțule, aproape 4 ani de zile de când i-am cunoscut pe băieții de la Custom Tuning. 4 ani plini de emoție, plini de transformări care n-au făcut decât să-mi umple sufletul de emoții pozitive și de super, super realizări. Portocaliul cel mai nebun pe care îl găsiți numai la Custom Tuning, dar în ediție limitată, mare atenție, Jonuțule, asta este noua mea mașină și mai mult de atât. Oh! Tovarășul Cosmin din spate mi-a adus și trofeul care confirmă că această culoare este limitată, Jonuțule. Mulțumim Platinum Rap pentru cele mai tari culori. Iar pentru cei care au fost alături de noi în toți acești ani, Jonuțule, vă reamintesc că Platinum Rap sunt cei care mi-au dat și culoarea limitată verde lime pe care am avut-o pe X6 și care v-a plăcut atât de mult, Jonuțule. În altă ordine de idei, vă spuneam mai devreme că mașina este îmbrăcată într-o super ceramică, o găselniță custom tuning de ultimă oră, Jonuțule, care face ca totul să fie mult, mult, mult mai smooth, culoarea să fie mult mai vibrantă și mai mult de atât, Jonuțule, apa și praful nici că stau pe mașină. Asta este nebunia de substanță, Jonuțule, care dă un jus, un sos mașinii de nu vă vine să credeți. Și mai mult de atât, o să vă arăt ce înseamnă această substanță chiar acum în fața ochilor voștri. Adu-mi niște apă! Wow! Uitați-vă, fraților, asta înseamnă ceramică de calitate. Momentul în care dai cu apă pe ea și brobonelele de apă rămân exact așa. Și fiți atenți acum, ia uite! Ia uite-o! Și acum haideți să vă arate fratele vostru și ce talent de spălător am dobândit de-a lungul anilor. De-a lungul anilor, ia uite-o! Ăsta-i Crytex, frate! Boom! Custom tuning! Hăți, Jonuțule, lucrul demonstrat e lucru demonstrat. Și ca să înțelegeți cât de calitativ lucrează băieții de la Custom Tuning, vă arătăm ce înseamnă ceramicul de la Crytex, dat peste o substanță specială degresantă tot de la ei, și ce înseamnă atunci când nu folosești această substanță degresantă. Fiți atenți! Dăm cu apă, da? Dăm cu apă și pe spate, da? Bun, ambele geamuri sunt ude, da? Ștergem aici. Simplu. Am șters, da? Uitați-vă cum arată. Ștergem pe spate unde nu s-a folosit degresantul. Joacă-o pe asta. Ia uite petele!
Vedeți petele astea, Jonuțule? Petele astea sunt cele mai urâte din lume. Dacă ai plecat din spălătorie și nu ți-ai spălat mașina cum trebuie și rămâi cu alea, îți spun eu, dacă ești nebun ca popa, te întorci în spălătorie. Nu, nu mai ai problema asta, pentru că cei de la Custom Tuning sunt cu Crytex, Jonuțule. Cei mai tari. Joacă pasta. Cel mai tare lip, Jonuțule, montat de Custom Tuning în strânsă colaborare cu nebunii de la Marius Design House, Jonuțule. Uite cât de agresivă este mașina și fiți atenți ce idee șmecher au avut băieții de la Custom cu această muche portocalie. Această buziță portocalie mâncau artata. Ia uitați-vă cum arată și jantele, Jonuțule. 22, aceeași mărime pe care jantele o aveau în mod inițial pe mașină, Jonuțule, dar alte lățimi. 12 jupe pe spate. Ia vezi aici roz de tank, tată. Bine, Custom. Și nebunia de prototip de eleron, Jonuțule, care face mașina mult mai agresivă, iar aceste urechiuri și aripioare de rechin sunt exact ce îi lipseau acestui GLE pentru o agresivitate ca la carte. Yeah, you see my web, you know it's foreign, I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign, I'm in Lauren. You've been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign, I'm so foreign. Yeah, you know my web, you know it's foreign, I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign, I'm in Lauren.